Bine ați venit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 10 până pe 16 august, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Capricorn, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe lectura voastră, vreau să fac o mică paranteză pentru săptămâna aceasta. De ce? Pentru că pe data de 12 august are loc o eclipsă totală de soare, așa că am o rugăminte pe care, desigur, dacă voi veți dori să o luați în calcul, de bine, dacă nu, asta este. Simt nevoia să o fac. Dacă doriți să urmăriți această eclipsă totală de soare, aș vrea să aveți mare grijă la ochi. Curiozitatea, după cum bine știm, este firească fiecărui om, mai ales că vorbim despre un fenomen destul de rar, destul de spectaculos, dar eu zic că nu merită să ne punem vederea în pericol, așa că nu priviți direct soarele și nu folosiți ochelari de soare obișnuiți sau alte precum telefonul sau, mă rog, alte aparatură, în afară de acei ochelari speciali pentru a putea privi această eclipsă de soare. Pe de altă parte, aveți grijă la copilași, copilașii sunt curioși. Eu, cinstită să fiu, nu o să stau să privesc, bine, de mai multe considerente, dar cel puțin pe plan medical, să știți că cei care nu vor ține cont de aceste lucruri își riscă să-și piardă vederea. Retina umană este foarte sensibilă și puteți avea probleme la modul propriu, practic, cu vederea, care sunt iremediabile. În același timp, vreau să vă anunț că voi face și un videoclip separat dedicat acestei eclipse în mod special din 12 august, în care voi vorbi mult mai pe larg despre partea asta, atât astrologică, energetică, dar și spirituală și, desigur, vom vedea ce mesaje aduce această eclipsă pentru fiecare dintre cele 12 zodii, pentru fiecare dintre voi. Dar până atunci, zic să începem lectura pentru această săptămână și haideți să vedem care este energia generală pentru dragii mei din Capricorn în săptămâna 10-16 august. Și avem îngerul zăpezii, o fi întâmplător, nu prea cred, în care ce ne spune? Cu semnul exclamării că semnalele deja au ajuns la voi. De fapt, sunt anumite lucruri pe care voi le-ați primit, le-ați văzut, anumite semnale care au venit poate prin intermediul viselor, poate prin intermediul unor numere care se tot repetă, sau poate pur și simplu intuitiv ați primit niște semnale importante, dar posibil teama, îndoiala să vă împiedice să acționați. Există ceva aici care încă vă creează o stare de disconfort. Nu e întâmplător că această carte poartă numărul 4. 4 este, ca și număr, îi se mai spune constructorul, muncitorul. Da? Îl are atât pe Saturn cât și pe Uranus și are o energie yin. De aici și provine această teamă, această stare de îndoială. Saturn împreună cu Uranus, să știți că sunt planetele care indică anumite limite, indică anumite lecții pe care voi trebuie să le învățați în viața voastră. Saturn, în mod special, reprezintă ce anume trebuie ca voi să învingeți, ce temeri trebuie să învingeți pentru a putea crește.
Unii dintre voi e posibil să fi trecut deja printr-o așteptare destul de lungă. Dar căutați partea pozitivă, pentru că asta chiar vă poate aduce îmbunătățiri și încercați să treceți peste aceste temeri. De asemenea, 4 și din punct de vedere al tarotului, 4 simbolizează stabilitatea sau acea stabilitate cu care tu te-ai obișnuit. Un număr 4 va ieși foarte greu din zona sa de confort, cu ceea ce s-a obișnuit. Nu este ceva nou pentru voi acest lucru. Dar, voi fiind un semn cardinal, tind să cred că într-un final veți lua inițiativă, mai ales când e vorba de schimbări importante. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Capricorn în săptămâna 10-16 august. Depinde de voi dacă veți lua în calcul aceste semnale sau nu. Deci ce vine atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem un 2 de monede, pusnicul, rege de monede, magicianul și surpriza săptămânii. Interesant, avem comunicări importante pentru cei singuri, avem pe partea banilor o evaluare importantă, ca și zodia aici avem zodia Gemeni și avem zodii de pământ, cu predilecție zodia Fecioară, dar poate să fie și Taur sau Capricorn ca voi. Haideți să le și clarificăm, sau puteți fi chiar voi, de ce nu? Clarificăm, te rog, 2-ul de monede pentru dragii mei din Capricorn, săptămâna 10-16 august. Clarificăm pusnicul, te rog. Clarificăm regele de monede. Clarificăm magicianul. Și clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Hai să vedem. 2-ul de monede, el provine de la un 2 de bâte, un cavaler de monede, iar zodii de pământ, la fel ca și voi, puteți fi voi sau poate să fie alte zodii de pământ, Taur sau Fecioară, și un 3 de bâte. Dragii mei dragi, în această săptămână voi veți analiza niște oferte, ori de muncă, ori niște propuneri, ori niște colaborări, ori niște asocieri, dar veți lua în calcul foarte mult și partea logic, partea materială. De unde provine acest lucru? De la un 2 de bâte. A stat o perioadă de timp cam în același loc. De ce? Nu știu, pur și simplu, a fost bine, a fost ok. Totuși acest cavaler de monede îmi arată că a existat la un moment dat în mintea voastră acolo ideea, doamne, da, bine, mai mult cred că a fost o obișnuință. De ce? Pentru că 2-ul de monede, cel puțin în această situație, urmărind faptul că avem și un 3 de bâte, 2-ul de bâte îmi arată starea într-un anumit loc, într-o anumită situație, din punct de vedere profesional, care aș putea să zic în care voi ați rămas mai mult din obișnuință, din cauza faptului că a stat foarte mult timp și atunci te obișnuiești. A existat cu acest cavaler de monede un progres, să zicem, dar ceva care se mișca foarte lent. Poate că voi la un moment dat ați refuzat să faceți o schimbare.
tocmai din cauza obișnuinței sau poate tocmai rutina asta excesivă v-a făcut să vă mișcați, dar nu într-un ritm alert. Adică exista dorință, dar nu acum. Dar hai să mai stau, hai să mai aștept. Ce să vezi, vine treiul ăsta de bâte, apare brusc dorința, totuși vreau să încerc altceva. Totuși, parcă aș ieși din zona asta cu care deja m-am obișnuit. De ce? Probabil și din cauza unei oferte care a venit între timp, o ofertă destul de tentantă pe care voi o veți analiza în această săptămână într-o manieră, aș spune, foarte practică și care va fi răspunsul vostru, alegerea voastră, va avea un impact, sau mai bine zis, nu, hai să spunem altfel, vă veți gândi mult mai mult și la partea financiară. Sau mai mult să zicem la partea financiară. Da? E vorba de poate două oferte de job, două oferte de colaborare, două proiecte în același timp, da? Din care voi veți vedea exact ce e bun pentru voi, ceea ce vă ajută să evoluați, ceea ce vă aduce stabilitate și rezultate reale, dar în care va fi primordial partea materială. Acum, cum bine am văzut și cu această energie generală, voi ați primit semnalele. Se pare că o lungă perioadă de timp ați tot amânat sau cumva lucrurile s-au mișcat destul de greoi. Trebuie să vă spun că cavalerul de monede este cel mai lent cavaler. De ce? Pentru că îi place stabilitatea, le ia așa încet, încetul, nu se grăbește. Dar în această situație, poate tocmai, pentru unii dintre voi, poate tocmai această lentoare v-a făcut într-un final să spuneți, dar dacă până la urmă ies eu din zona asta în care mă aflu acum, să merg înspre mai bine. Oricum, a fost ceva care v-a făcut un pic mai temător să acționați într-o manieră foarte rapidă. Dar tendința voastră de a acționa a existat, doar că a fost crescendo. Dacă am avut un 2 de bâte, am trecut imediat la un 3 de bâte care duce direct la acest 2 de monede, adică la această dorință, domnule, de-aia stai să analizez eu mai bine. Acum, pe partea bănuților avem pusnicul, el provine de la un 9 de monede și împărăteasa, zodia Taur, și aici avem zodia Fecioară. Dragii mei, la partea asta financiară, eu aș spune că oricum voi gestionați banii mult mai atent, mult mai conștienți. E posibil ca cu ceva timp în urmă să fi avut niște rezultate bănești, dar obținute din propriul vostru efort, da? Din capacitatea voastră să vă descurcați singurei. Împărăteasa, la rândul ei, îmi vorbește de ceva care care poate produce valoare în timp. Că ați făcut voi, nu știu, vreo investiție. Cert este că ambele duc la pusnicul, adică la analiză, la prudență, dar mai ales, zic eu, la înțelepciune. În ce fel? Să nu cheltuiți sau să nu investiți impulsiv, adică nu vă grăbiți. Eu aș spune că în această săptămână gestionarea banilor se va face după propriile voastre criterii, nu mai simțiți nevoia să demonstrați nimic nimănui, cel puțin din punctul ăsta de vedere financiar. Începeți să vă revizuiți finanțele, să puneți bani deoparte, să vă gândiți serios la o anumită investiție, la, nu știu, ceva ce voi vreți să achiziționați. Se dezvoltă și mai mult o sursă proprie de venit, iar poate că unii dintre voi începeți să lucrați la ceva care e posibil să nu producă bani spectaculos imediat, dar care poate deveni valoros în timp. Pe de altă parte, pusnicul mai poate reprezenta
o persoană cu experiență, care chiar poate să vă dea un sfat financiar important. Acest sfat poate să aibă legătură cu construirea, conservarea a unei stabilități care deja există. Deja există în viața voastră, așa că în această săptămână nu e momentul să alergați după bani, e momentul să înțelegeți cum să-i faceți să crească și cum să lucreze pentru voi. E nevoie de înțelepciune, e nevoie de strategie pentru viitor, pentru că ce veți face acum, cum am mai spus, va avea importanță financiară pe viitor. Trecem la partea de relație. Avem un rege de monede, zodii de pământ, la fel ca și voi, puteți fi voi sau celelalte două zodii, Taur sau Fecioară. Și avem desigur și un cavaler de bâte, zodii de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Dragilor, pentru cei care sunteți într-o relație, aș spune că în relația voastră apare o energie de mișcare, de pasiune, de inițiativă, care vă împinge spre o atitudine, vă împinge pe voi, prin acest cavaler de bâte, să fiți mai, cum să spun eu, să aveți o atitudine mult mai matură în ceea ce privește relația voastră. Cavalerul de bâte poate să reprezinte perechea voastră, ca o persoană pasională, impulsivă, care vine repede, inițiază, provoacă, reaprinde lucrurile și e posibil, pe urmă, brusc să se oprească. Acum, voi vă știți cel mai bine și puteți adapta. De ce spun acest lucru? Pentru că puteți fi chiar voi, prin ascendent, prin lună, Venus, dacă vă știți că aveți aceste trei planete în zodii de foc, și voi puteți fi așa, să fiți așa ca un foc de paie care dintr-o dată arde și pe urmă se potolește. Da? Pe de altă parte, regele de monede vorbește de o persoană care transformă această energie într-o formă cât mai stabilă, da? Cât mai concretă, da? Exact ceea ce v-am spus, e de la focul ăla de paie și odată stai așa că trebuie să ne așezăm. Acum, cum se traduce asta într-o relație existentă? Se reaprinde o pasiune, o perioadă în care unul dintre voi a adus mai multă spontaneitate și celălalt a încercat să pondereze, să spunem așa, să dea relației stabilitate, da? Acum, dacă voi vă regăsiți doar prin acest rege de monede, atunci mesajul ar fi unul chiar foarte frumos. Voi nu mai reacționați doar din impuls. Preluați cumva controlul și transformați toată această energie pasională în lucruri mai liniștite, mai așezate, mai stabile. Dorința, pasiunea de care ați avut parte poate în ultima vreme a fost ca o pastilă. A fost ca o pastilă bună pentru că a adus ceea ce lipsea relației. Da? E o combinație bună pentru un cuplu, mai ales dacă relația în acest moment e ca și cum a trecut partea aia în care am fost foarte impulsivi, foarte pasionali, a lăsat, e adevărat, și a făcut treaba, să spunem așa, și acum relația e mult mai așezată și mult mai concentrată pe lucruri practice, nu știu, pe proiecte vis-a-vis de bănuți, de cum să ne păstrăm stabilitatea financiară, de ce nu. Cumva, așa cum a venit, așa a trecut și se așează. Relația e în faza aia de așezare. Pentru cei singuri avem magicianul, zodia Gemeni, și avem pe Mercur aici, el provine de la un 6 de spade. Nu știu dacă cei singuri ați avut de făcut vreun drum, dar ce pot să vă spun, ori acest drum, această călătorie, pe voi
cu magicianul aici v-a făcut să întâlniți poate persoane sau să faceți tot felul de activități noi și în felul acesta să cunoașteți oameni. Dar nu oricum, deci nu prin acțiuni concrete. Deci prin acțiuni concrete, fie ele, nu știu, că trebuie să faceți vreun curs, să mergeți la vreun eveniment. Cert este că ați avut parte de lucruri care v-au ajutat să treceți peste o perioadă de tranziție în care voi intraserăți. Șasele de spade îmi vorbește tare mult de o perioadă din trecutul nu foarte îndepărtat în care voi ați avut nevoie de o vindecare, ați avut nevoie să vă clarificați gândurile, poate înainte de a vă gândi să începeți o nouă relație. Acum, faptul că poate unii dintre voi ați avut parte de această călătorie și ați participat involuntar, poate voit sau nevoit, să zicem așa, nu neapărat involuntar, la tot felul de activități și ați întâlnit tot felul de oameni. Acest lucru v-a ajutat. V-a ajutat ca în această săptămână comunicarea voastră să fie una mult mai deschisă cu ceilalți. Să fiți, e ca și cum ai zice, îmi pun toate armele le pun în acțiune, v-ați recăpătat încrederea în voi și v-ați dat seama că se poate și că nu e totul pierdut. Asta desigur dacă voi vă și doriți acest lucru. Da? Că mai am persoane care îmi spun, da, pe mine nu mă interesează să mai găsesc pe cineva. Asta este, eu spun ce mi-arată cărțile. Și în situația voastră, într-adevăr, ce văd eu aici, nu văd neapărat că, domne, mă cuplesc cu cutărică. Nici pe departe. Dar ce văd și cred eu este foarte important faptul că voi ați trecut de această perioadă de tranziție, de această vindecare și v-ați demonstrat vouă înșivă că puteți și că nu e totul pierdut. Și dacă chiar vă doriți să găsiți pe cineva în viața voastră, o puteți face pentru că aveți cu ce. De asemenea, magicianul îmi vorbește de, cum am mai spus, insist pe acest lucru, dorința de a comunica, dorința de a arăta lumii, de fapt, ce calități aveți, ce abilități aveți și până la urmă e concluzia aia, dom'le, nu e chiar totul pierdut, deci nu sunt atât de rău pe cât poate unii dintre voi ați crezut despre voi înșivă. Surpriza săptămânii, ce să vezi, vine cu steaua. De unde provine ea? Aici avem zodia Vărsător. De unde provine? De la un 5 de bâte. 5-ul de bâte, să știți că poate vorbi de anumite provocări de care ați avut parte, de anumite conflicte, de anumite competiții, rivalități, de o testare, poate a unor abilități, niște examene și surpriza săptămânii o aduce steaua. Din toate aceste lucruri, steaua îmi vorbește ceva care vă dă brusc speranță, care vă aduce vindecare, care vă aduce liniște și o mai bună încredere în viitor. Poate să vină, cum este guvernat de către Uranus și în speță zodia Vărsător, poate aveți sau nu legătură directă cu această zodie, vreau să vă spun că vine o schimbare. Ceva care vă împinge să fiți cât mai autentici, să vedeți exact ce comportamente vă deranjează și în același timp să încercați să vă eliberați de anumite restricții care v-au fost impuse, să probați ceva nou, să vă desprindeți de anumite locuri, de anumite persoane, pentru a căuta ceva mai bun, ceva care chiar vă interesează cu adevărat. Și în felul acesta ce nu corespunde să lăsați în urmă. Au fost niște teste pe care le-ați avut, nu au fost degeaba, pentru că, cum am mai spus, surpriza săptămânii la voi o aduce această situație sau aceste persoane, conjuncturi care vă aduc speranță, vindecare și o încredere mult mai mare în voi și în viitorul vostru.
Haideți să vedem și ce mesaj are oracolul copilului interior pentru voi în această săptămână 10-16 august. Care este mesajul pentru dragii mei din Capricorn? Sunt foarte multe. Sunt extraordinar de multe. Luăm decât prima carte și avem limite. Limite, partea de lumină, îmi vorbește de respect, de protecție și de o grijă vis-a-vis de voi înșivă. Partea de umbră, îmi vorbește de exploatare. Eu aș zice pe partea asta de umbră că ne vorbește de o supra-solicitare. Adică parcă încerci să te întinzi prea mult pentru alții. Iar mai avem aici o parte de umbră care ne vorbește de încălcarea unor anumite limite pe care tu ar trebui să le respecti. Da? Iar exploatarea asta cred eu că vorbește de a profita, să spunem așa, de bunăvoința sau disponibilitatea cuiva. Acum, și avem și îndemnul care ne vorbește de a stabili limite sănătoase, să te respecti pe tine, dar în același timp, desigur, să-i respecti și pe ceilalți. Cam ce vrea să spun acest mesaj? Această carte vă amintește că a avea grijă de voi, de fapt, înseamnă și să știți unde trebuie să spuneți gata până aici. Nu este nevoie să acceptați totul, să faceți mai mult decât puteți sau să permiteți altora să profite de bunătatea voastră, de disponibilitatea voastră. Sunt anumite limite sănătoase pe care le puteți spune. Asta nu înseamnă că trebuie să-i respingi pe ceilalți, ci mai degrabă, atâta timp cât există respect, atât pentru voi, cât și pentru cei din jur, atunci lucrurile sunt perfect ok. Așa că cam ăsta este mesajul final pentru voi în această săptămână. Nu trebuie să spuneți da la orice pentru a demonstra că vă pasă. A te respecta în primul și în primul rând pe tine înseamnă și să știi când să spui nu. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi pentru această săptămână. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.